Înainte să dorm, am stat pe telefon și mi-am pus telefonul cât timp dorm. Cam câte ore dorm, câte minute. Și totul s-a întâmplat în 20 de minute. Deci, practic, eu am avut proiecția aia astrală, încât eu crezusem fizic că mă duc la muncă și ieșisem practic din corp, mergeam pe stradă, doar că nimeni din jurul meu nu mă vedea. Și la un moment dat, parcă aveam un ghid care îmi zicea că așa o să zbor, adică zbor, practic, și fiecare pas pe care îl făceam, levitam, până am ajuns la un moment dat în camera mea. Și acolo am văzut, practic, monstrul ăla cu masca albă, deci era tot așa fum, avea masca albă acolo și se uita așa la mine când l-am văzut și eu, practic, le vedeam cu un picior în aer și, normal, la paralizia în somn nu poți să te miști. Și am putut să mă întorc și m-am apropiat un pic de el și m-am speriat după, pentru că n-am vrut să mă ia, practic, pe lumea aia, că mă gândeam că poate vrea să-mi facă un rău ceva. Mamă! Și după m-am trezit. Și era totul foarte, foarte real. Așa Foarte părea. insane, foarte insane.